Vă salut, dragii mei! Sunt Dan Vodnar, profesor de gastronomie moleculară și biotehnologie alimentare în cadrul Facultății de Știința și Tehnologie Alimentelor, Universitatea de Științe Agricole și Medicină Veterinară Cluj-Napoca. Astăzi vă invit să descoperim încă un adevăr științific din spatele fenomenelor culinare, într-un nou episod de Știință cu sare și piper. În contextul pandemic actual, cu toții am învățat cât de importantă este alimentația pentru sănătatea noastră. Cum anume? Am fost puși în fața faptului împlinit să gătim zilnic și să ne gândim la alimentele pe care le consumăm, așa încât aceste alimente să ne ofere o doză de nutrienți necesară întăririi sistemului imunitar. Însă, procesul de gătire este unul extrem de important în momentul în care alegem să gătim un aliment. Iată întrebarea de astăzi. De ce alimentele gătite la abur sunt mai bogate în nutrienți decât alimentele gătite prin fierbere? Haideți să înțelegem explicația științifică. În procesul de gătire la aburi, alimentul este așezat deasupra apei. Apa este încălzită, se transformă în vapori care ajung să atingă o temperatură de 102 grade Celsius. Mai apoi, acești vapori întâlnesc, de fapt, alimentul și temperatura scăzută a alimentului, care este supus procesului de gătire, și ele formează în jur un film de condens. De fapt, ne putem imagina ca niște mărgele de apă care stau jur împrejurul alimentului. Aceste mărgele de apă, acest film de condens, este responsabil, de fapt, de gătirea alimentului. Mai apoi, vaporii de apă, în momentul în care întâlnesc temperatura scăzută a alimentului, temperatura care se înregistrează undeva la 91 de grade Celsius la suprafața alimentului gătit, practic întâlnesc o temperatură sub 100 de grade și încep să condenseze. Condensând, practic se transformă în picături de apă. Răspunsurile la întrebarea de ce alimentele gătite la aburi sunt mai bogate în nutrienți decât alimentele gătite prin fierbere sunt următoarele. Pentru că în procesul de gătire la aburi, alimentul nu este imersat în apă. Prin urmare, nutrienții care ar fi trecut în apa fiartă rămân în aliment. Pentru că, indirect, există o gătire a alimentului prin filmul de condens, care ajută, de asemenea, la păstrarea aromei și a texturii alimentului. Și, nu în ultimul rând, datorită faptului că se păstrează mai mulți nutrienți în interiorul alimentului gătit. Spre exemplu, în cazul fierberii unui brocoli, se pierde 54% din cantitatea de vitamina C. Iar în cazul gătirii lui la abur, se pierde doar 14%. Chiar dacă am fi tentat să credem că gătirea la abur și fierberea furnizează un necesar de nutrienți identic, există mult mai multe secrete în spate care schimbă cu totul povestea. În cazul acesta, transferul căldurii înspre aliment. Acesta a fost doar unul dintre adevărurile științifice din spatele fenomenelor culinare. Mai sunt multe pe care rămâne să le descoperim împreună. Însă până data viitoare, nu uitați să adăugați pasiune și zâmbete în tot ceea ce faceți. Și puțină știință cu sare și piper, bineînțeles.